bună! Ce faceți voi? Intrați pe live-ul lui Madalin imediat și pe turnelul lui. Doar dacă aveți 50 de gemuri, pentru că eu sper să împice 150 de gemuri din free spins. Pentru că dacă nu-mi pică, n-am cum să mă joc. Și dacă aveți, intrați, o să vă jucați cu celălalt prieten de-al meu care filmează. Ok, o să deschid spinurile cu voi. This is cool. Ok, haideți. Doamne, 150 de gemuri. Doamne, 150 de gemuri. A trecut, nu mai pică 150 de gemuri, pică 5 gemuri. Acum nu o să mai pice nici o dată gemuri. Ok, nu mă uit. La revedere.